se schimbă. Questa è Sestriere, sì. Aici se vorbește în italiană. O, ia uite, două apartamente în vânzare. Tic, tic, tic. Suntem pe deasupra. Ne ridicăm sus еще умадим, ну și vă pustievași. Nu știu, găsim pista olimpică. Și mai dani pe dânsă. Ridicăm aici la vreo 2000 de metri. Ne ridicăm, este într-o direcție și ajung acolo și până la dreapta. Încă mai în sus. Satul a rămas, Diana nu se mai vede. Fraite. Schizoarea ora 10, și acolo sunt ani 4. Ora 4 sunt chestii. Cappa che cazzo di scusa l'ha fatto la maglietta? Cosa? Cappa ha dato che esce.
ce a fost pista olimpică. Cu fotoaparatul în mână cam greu de făcut. Mai bine